Mie îmi plac două lucruri, basketul și hip-hop-ul. Știu că basketul este un joc de echipă, dar mie îmi place să mă antrenez singur. Nu este întotdeauna cea mai bună soluție. Este adevărat, îți oferă oarecare libertate. Dar întotdeauna trebuie să înveți să te adaptezi colegilor tăi. Că nu este important numai tu să joci, este important ca toată echipa să câștige. Modelele mele în basket sunt Kobe Bryant și O'Neal. Kobe Bryant, de exemplu, este un foarte bun aruncător de 3 puncte. Întotdeauna a știut să profite de o șansă când o are. Viața sportivă este un mod de viață în care trebuie să sacrifici multe pentru o pasiune. Viața sportivă pentru mine înseamnă să mănânci sănătos, să te culci la ora care trebuie, să nu duci o viață sedentară. Viața sportivă înseamnă devotament și pasiune. Pentru mine viața sportivă înseamnă basket, adică un sport, multă muncă, devotament în ceea ce faci, să pui multă pasiune, să muncești mult, trebuie să iei în serios ceea ce faci. Pentru mine viața sportivă înseamnă 10% talent și 90% muncă. Pentru mine viața sportivă înseamnă dragoste pentru sportul pe care îl practici și sacrificiul pe care îl faci. Society, baby. The police wanna relocate me. They running with gunner, but they can't fade me. They wanted to come up, but they ain't crazy. I ride one in the chamber, gun on top. Six tray Chevrolet rolling without no top. Got them hydraulics is dumping and making it drop. California to Virginia, Timmy making it hot. Taking long rides in a G4 plane. X-Men to the stage, got them going insane. Yeah, got the world saying my name. I'm about to make a little change, I'ma keep it the same. You dig? X to the Z, baby. Run up on your hidden corners, phantom platinum brick. Come on, X be the life of the party. Don't be scared, girl, reach out and touch somebody. Baby, girl, let's take a jump in. Other guys are rhyming, but they don't say nothing. Looking in the club like they wanna do something. In the Maybach Benz. You wanted to party, but I got biz. This ain't entertainment, I feed my kid on a 405 in the carpool lane. Basketul este un joc în care ai nevoie de jocul de echipă, de toată echipa, nu doar de un om. Dacă te pregătești de multă vreme pentru momentul cheie, ține-o tot așa, antrenează-te în continuare și nu te lăsa pradă băuturii, pentru că nu ea îți rezolvă acest moment important. Basketul și alcoolul este o combinație care niciodată n-ar trebui făcută. Sportul nu are nimic de a face cu alcoolul. Este ca și cum ți-ai pune singur cătușe la picioare și mai începe să joci. Oare băutura te ajută să nimerești mai bine? Sunt multe lucruri pe care băieții își propun să le nimerească. Dar crede-mă, o țintă este mai bună decât să vezi două ținte. Să încerci din ce în ce mai tare să demonstrezi că ești cineva. Să le arăți că tu ești ceva, că poți să faci ceva. Că meriți să intri în echipă cu el.
Să fii sportiv înseamnă să nu trișezi. Pentru că prima victimă a unui joc murdar vei fi chiar tu însuți. Consumul de alcool dăunează sănătății și rezistenței pe care un sportiv o are. Basketul trebuie să ai o anumită seriozitate, nu știu cum să spun. Dacă ești, ai vicii, cum ar fi alcool, să bei mult alcool, nu știu, afectează foarte mult viața sportivă, scad foarte mult performanța. Nu ar trebui să consumi alcool când joci basket și așa o să, până la urmă, nu s-a pus să mai joci în echipă, pentru că toată lumea consideră cam un prost pentru că ai făcut asta. Alcoolul și, în general, tutunul afectează viața sportivă pentru că dăunează sănătății atletului. Un jucător care consumă alcool nu mai are același randament ca unul care duce o viață sănătoasă sportivă. Adică nu mai are timpul de reacție sau capacitatea de a alerga. Adică e complet potriva spiritului sportiv, alcool. Unii cred că alcoolul îți dă senzația că ești mai tare, că ești mai puternic, dar nu este adevărat. Doar încrederea de sine te poate face să fii mai puternic și mai bun. Nu trebuie să bei ca să fii cineva. Dacă bei și consumi alcool, nu înseamnă că ești mai apreciat în anul tău de prieteni. În primul rând, ești mare atunci când poți să te abții din ceva, inclusiv din băut. Dacă bei, poate să fie și o dovadă de lașitate, de slăbiciune, toată lumea bea, poți să bei și tu. Dacă te abții din acest lucru și dacă toată lumea în jurul tău bea, atunci ești mare. Alcoolul nu face pe nimeni mare, alcoolul te face mare. Noi de când eram mici doream să fim mai mari, să fim mai maturi și este această proastă idee că dacă bei, ești mai matur. Dar este o idee foarte greșită. Alcoolul te prostește din punctul meu de vedere, fiindcă alcoolul distruge neuroni. Și e foarte trist, fiindcă până la urmă ne folosim sub 10% din toată capacitatea asta a creierului. Alcoolul nu te face niciun fel. Bând alcool încerci să te dai mai mare decât pari. De fapt, ești mult mai mic. Alcoolul distruge, el te minimalizează și nu te ajută să crești în fața, în ochii celorlalți. Dacă bei prea mult, nu e bine. Atunci nimeni, o să fii respins de toți. Chiar nu te ajută în niciun fel alcoolul. Nu-i bine să bei. Alcoolul provoacă dependență și în momentele când bei alcool te simți foarte puternic, adică mare, dar se dovedește a nu fi așa. Nu o să arătăm ceea ce vrem prin alcool. Deci dacă vrem să părem mai mari, nu o să părem, dacă bem sau... Alcoolul amortește anumite simțuri și conștiința pe care o ai și te face să te crezi mai cool sau mai puternic sau mai interesant decât ești de obicei. Alcoolul nu te face mare atât timp când ai prieteni care te apreciază pentru ceea ce ești. Alcoolul nu te face mare deoarece el îți scade inteligența, îți pierzi memoria, devii mai bătrân și nu crești în ochii altora. Alcoolul, mie nu mi se pare un lucru să... corect să bei așa când ești supărat, te duci și mamă, gata, sunt distrus, trebuie să mă să beau. Bând mult, poți să faci și roză și mori. Adică dacă vrei să mori repede, bea tată cât vrei tu și ajungi la 6 metri sub pământ lejer. Alcoolul nu mă ajută să fiu mai mare, să par mai mare sau să mă dau mare. Să fiu șmecher. Alcoolul te poate schimba, dar numai într-un sens rău. El efectiv nu te face mare, nu te ridică în ochii prietenilor, ba din potrivă, el te înjosește pentru că nu știi ce faci atunci când ești beat sau când ești sub influența alcoolului. Dacă consumi alcool, nu ajungi nicăieri. Prietenii, poate doar prietenii să te considere că ajungi mare, dar nu este așa. Nu ajungi nicăieri. Alcoolul nu te face mare este o chestie care arată că alcoolul îți neacă visele. Oglindește-te în ochii celor din jur și vei înțelege că alcoolul nu te face mare.